Haide, traileți baftală, fraților! Asta are, asta n-are, care e câștigătoare? Pune banul, frățioare, asta are, asta n-are. Pune banul, frățioare, care e câștigătoare, asta are, asta n-are. Bă, mânca-vă-și gura voastră! Vă salut pe toată lumea! Uite că am ajuns și noi acasă într-un final, eu și cu ciucardel al meu, pentru că am fost plecați în străinătate, fraților. Am fost în Italia. Am avut acolo deschisă o firmă de jocuri și concursuri. Asta are, asta n-are, care e câștigătoare? Pune banul, frățioare, pare de câștigătoare, asta are, asta n-are, care este pierzătoare? Firma se numea, uite banul, nu e bani. Cum punea banul? Uite așa. Ce noroc am avut! Doamne, ce firmă prosperă am avut la Roma, fraților! Venea asiaticii, bă, asiaticii, tu știți, voi, ăia cu ochii așa, asiatici. Bă, și juca, bă, nene, știți ce jucătorii asiatici ăia? Și ciucardel al meu, uite așa, frate. Asta are, asta n-are, care e câștigătoare. Pune banul, frățioare, și de mână așa-ți dispare. Trebuie să știi să ai vorbile la tine. Eu într-o seară am visat un vis urât, să mor dacă vă mint. Mi-a spus ciucardel al meu. Ciucardelii, mâncați-și păinacul tău. Mă, nu e bună, mă. Mă, eu am visat un vis urât, să-mi saie ochii dacă te mint. Bă, să mă fac, știi cum să mă fac? Bă, să mă fac ca inelul ăsta după mâna mea. Dacă te mint, am visat un vis urât rău de tot. Și că se făcea, că venea ăștia italienii și zicea așa: bă, începând de azi, vă luați muncă pentru acasă. Și ne-a trimis acasă, mâncați-și gura ta, și acum avem muncă de acasă. Uită-te ce. Am venit acasă, dar e frumos, să mor dacă te mint, dacă nu e frumos. Da? Am înțeles că e problemă cu virusul ăsta. Că ce problemă, mă? Cu virusul? Păi noi nu luăm virusul, mâncați-și gura ta. Că noi suntem, că, Doamne, mâncați-și păinacul tău, Iisuse Hristoase, apără-ne pe noi și pe toate luminii. Noi nu luăm virusul, noi nu luăm decât corona. Ați înțeles? Și că umblă lumea nebunită pe străzi, m-a dus și eu la supermarket să iau ceva. Ce să mai mâncați-și gură ta, că nici hârtie de cur nu mai e. Nici hârtie de cur, să mă scuzați, că vă zic. Ia sunul ciucardel al meu. Ce facem, mă, mâncați-și gura ta? Cum ne higienizăm? Zine cum ne higienizăm, că trebuie să ne spălăm pe mâini. Nu se poate așa ce... Ce zice ăsta, mă? Am aparatul pe știri, că eu stau cu urechile la știri să văd ce zice cu virusul. Înțelegi? Și că moare lumea, fraților. Doamne, mâncați-și gura ta. Și mai rău e de lăutari. Am niște verișori care e lăutari. Fraților, mânca-vă-și gura voastră. Li s-a anulat toate evenimentele, toate nunțile, toate botezurile, toate alea la ce cântai acolo, petreceri de-alea private. S-a anulat toate, mânca-vă-și gura voastră. Nu mă are țiganii la ce să cânte. Bine, nu numai țiganii, nu mă are niciun artist la ce să cânte. Înțelegi? Ai de Doamne, mâncați-și gura ta. Mă duc și la farmacie. Ce să iei de la farmacie? Ca la românii tot. Nu mai e pastile de cap, nu mai e de-alea antinevralgice, antisupozitoare, anti-inflamatoare, de-alea, cum le zice, când te inflamezi, adică când îți vine așa, înțelegi, să ți le bagi ca să-ți ia durerile. Nu mai e nimic, a luat românii tot. Păi e frumos așa, mânca-vă-și gura voastră. Asta e discriminare, mă, să nu ne lăsați voi și nouă, măcar un paracetamol. Noi cu ce ne facem bine dacă ne lovește corona? A? Dar nu ne lovește pe noi corona, frate, că noi avem și rege și împărat și avem coroană și la unul și la altul. Să luați voi virus. Da. M-a dus la farmacie, a zis: domnule, dacă nu aveți medicamente, măști aveți? Dă-le de pus pe mec. Dă-ți apucă pe guianul cu el, mecla cu el, că așa umblă lumea, a văzut și eu pe stradă. I-a zis lui Ciucardel: bă, nebunule, hai să ne punem și noi pe meclă ceva. Aia la farmacie zice: nu, măști. Eram la colț de stradă, eram
un strănepod al meu vindea moși, dar ce puteai să te apropii? Vai de capul meu, 10 euro bucata, dar nu le-ai adus, mă, mâncați așa. Și zice, dă-mi China, să fie de capul. Și mă gândeam așa că am văzut la unii că a făcut ei improvizații de măști, de astea, de nu știu ce. Stați așa să-mi dau aparatul de la jocuri și concursuri mari deoparte. Ăsta mi-a costat o grămadă de bani. Da, a și produs. A produs, fraților, vai de capul meu. Doamne, mâncați aici gură, dar vă te găsesc pe aici, pe la mine, în sacoșă, un material din care să-mi fac și o mască și Luciu Cardel la fel. Înțelegi? Să văd așa, să văd aici. Poate facem direct. Ăștia e de-a lui soacră mea, că soacră mea a murit săraca, Dumnezeu să o ierte. A murit săraca. Bine că n-a apucat vremurile astea. Ăștia e de-a lui soacră mea. Îi păstrăm drept amintire. Când vrem să ne aducem aminte de ea, ne uităm la chiloții ei. Înțelegi? Așa o chema pe soacră mea. Erdo. Hai de capul meu, Doamne, soacră mea. Nu pot să fac din ăștia nimic. Nici o pereche de... Ce să mai fac? Dacă mai am ceva aici. Ăștia îi place lui Ciucardel al meu. Ăștia e chiloți. E chiloți cu poartă. Înțelegi? Uite, uite. Are poartă. Aici. De ce are poarta asta? N-am înțeles. Acum nu știu dacă e de femeie sau dacă e de bărbat. Doamne, ce fac eu? De unde îmi fac eu acum să... De unde fac eu rost de mască, mâncava și gura voastră? Doamne, ce bine era la Roma! Câtă lume era la Roma! Că i-a spus lui bărbatul meu, bă, când m-am dus eu la Roma, fiți atenți, prima dată am fost ghidă. Înțelegi? Îndrumam pe toți, îi băgam pe niște străzi, de unde nu s-a mai intru acum. Da, fiți atenți. Acum mi-a venit o idee. Că am văzut și eu pe internet, pe Facebook-urile alea, cum și-a făcut lumea mască, mâncava și gura voastră. Am văzut pe... Mă scuzați o clipă, numai 2 secunde mă scuzați. Sper că să nu se vază ce fac eu pe acelișa pe dedesubt, înțelegi? Dar am o mască, mâncavaș. Doamne, frate, dacă n-am o mască, da, nici nu-i spun lui Ciucardel al meu din ce mi-am făcut mască. Dai de capul meu, știi cum vine asta? Ca turnată să nebunesc dacă te mint. Port și eu ca gagicile alea, că am văzut la Roma, la italieni, alea numai de-astea, în de-astea este îmbrăcați. Înțelegi? Păi dintr-o pereche de-ăștia de-a lui soacră mea, vezi, bă, ăia e comercianți și ăia e capitaliști. Dintr-o pereche de-ăștia care purta soacră mea de 1 hectar, ăștia e kilos de 1 hectar, fratele meu. Și fața și spate, înțelegi? E, spune și tu. Doamne, când mă gândesc la socră miu cu o pipăia, a, uite cât acuru pipăia socră miu, să mă vezi, Marta, dacă te mint. 1 hectar de cură avea socră miu. Înțelegi? Păi din ăștia, din hectarul ăsta de chiloți, păi faci 100 de perechi din astea, mă. Și ăștia e și scumpi. Înțelegi? Și nu mai pui că poți să-i folosești și drept de mască. De cum să-i pun eu acum să-mi vină, uite așa, fiți atenți. Să vezi ce mască îmi vine mie mâncă. Ia uite, frățioare. Hai? Ia uite, mâncați așa. Ala cu... E cu căldură să te gurezi dacă te vine. Mi-ai fă niște levățică să-mi dai și mie, să mă împarfumez un pic. Bă, fraților, că vă-și gura voastră iau-s. Doamne, că mie mi-a plăcut muzica. Fii atent ce vă spune Ciucardica, vă. Păziți-vă. Stați în case, nu ieșiți, mâncava-și gura voastră. Încuiați-vă găinile. Puneți lacăt la porci. Puneți lanțuri la vaci. Că o să vie vremuri grele, mâncava-și gura voastră. Ascultați-vă ce vă spune Ciucardica. Dar nu o să vie vremuri atât de grele, dar nu o să avem nici chiloți pe noi. Ne facem mască. Să mor dacă vă mint. Hai că eu mă exersez. Că zilele astea am înțeles că cine își deschide firmă în România are facilități. Și mă duc să-mi deschid în România o firmă de jocuri și concursuri. Asta n-are care e câștigătoare. Pune banii frățioare pe aia de e câștigătoare. Asta este pierzătoare, care are, care n-are.
Hai vă pupă ciucărdica, mâncava școina cu vâst.